Ia zi Rareș 20. Cine te-a supărat Rareș? Ia zine. Zi Rareșe. Bă! Îți pus liniște că ai intrat în sani, bă! Salutarea sa face femeia mea după o palinca. Zile Țanca! E mă Țanca! Și că doar de la Lucas, salutarea și face femeia mea după o pălincă. Cum face ea? Cum face, mă? Hello? Închide-l, mă! Ora, da, stai, mă, că e prea disturbing. Nu pot să stau live, alo? Ia uite-l, mă, ce mi-a băgat. Palinca. Iubita mea așa face după pălincă? Ia cum face? Mă, dar toți aveți, mă, iubite? Câți mai aveți, mă, iubite? Ia zi Hex. Cum face iubita ta? După pălincă? Mă, ești dus cu capul. Câți ani are, mă, iubita ta? 3? Doamne ferește. Câți ani are, mă, iubita ta? Denisa, ia zine. E, mă, Denisa? Ia să vedem. Zine, Denisa. N-a băgat melodie, mă? Denisa. Știe, mă, Denisa. A, mă, că știe Denisa. Aveam puține dubii, da. Gata. Hex. Cine a dat follow la Hex Insanity pe Insta? Eu. Cum să dai? Ați dat, mă, follow? Ce-ai băgat, mă? A, mă, m-a băgat prostii. Sigur, asta e o prostie. Deci deja dau predic că e o prostie. Care a băgat? Nega. Mă, ăsta e nebun, mă. Nu mai băga, mă, cu ni. Lucas, are you crazy? Măcar n-a băgat melodie. Măcar am scăpat. Mersi, Lucas, pentru asta de 2 euro și măcar... Hai să mâncăm niște mă, băieți, mă. Mâncăm sau nu? Mi-aduc E Salut! Ne-a băgat? Ne-a băgat Pink. E dedicație de la... O știm pe asta! Happy birthday! Mamă, ce bucurie acolo. Era, mă, o melodie, stai. De ce mai parasit bi? De ce mai părăsit, baby? Ia vedem ce zice Hex. Hex, ce-ai donat, mă?